ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o lectură generală pentru luna mai, ultima lună de primăvară, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul comentariilor voastre frumoase, al gesturilor de apreciere și al fiecărui gând bun care vine din partea voastră. Desigur, dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal, vă urez un călduros bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut maniera în care eu fac aceste lecturi, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele și desigur nu uitați de like-uri, de această nouă metodă de hype, da, care arată e ceva la superlativ de like, da, un like la superlativ, ceva mai mult. Eu oricum vă mulțumesc anticipat pentru aceste gesturi minunate. Și acum, dragii mei, haideți să vedem cum este luna mai. Luna mai, să știți că este o lună construită sau cu energie un pic în trepte. Începe foarte puternic cu o lună plină chiar pe 1 mai, o lună plină în Scorpion. Avem la jumătatea lunii, pe 16 mai, lună nouă în Taur și, desigur, pe 31 mai avem încă o lună plină, mai numită și luna albastră, da? Pentru că este a doua lună plină într-o lună calendaristică în Săgetător. Ce ne spune acest lucru? Ne vorbește de 3 faze. 3 faze. Prima fază, începutul de mai, vine în forță. Vine cu emoții puternice, vine cu situații care pot scoate la suprafață tot felul de adevăruri, tot felul de lucruri care efectiv ne forțează, ne poate forța să ne schimbăm un pic direcția, să ne schimbăm un pic modul în care vedem lucrurile și felul în care decidem. Jumătatea lui mai, cumva lucrurile se mai așează, exact așa ca după un tsunami, da, care ne-a zguduit bine, se mai așează, apare nevoia de stabilitate și de ordine. Așa că deciziile pot fi un pic mai controlate, mai calculate. De ce? Pentru că apare această necesitate de stabilitate după o perioadă destul de agitată. Iar finalul de mai vine cu clarificări. Da? Vedem de ce s-au întâmplat anumite situații, vedem mult mai clar cam încotro trebuie să mergem, cum trebuie să acționăm și, cum am mai spus, e acea liniște care se așterne după o mare furtună, dar care vine să așează treptat. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, trebuie să vă spun că Mercur intră în semnul vostru pe 17 mai, deci după 17 o să vă simțiți ca la voi acasă, să spunem așa. La voi, dragilor, să știți că luna mai reprezintă o perioadă de gândire tare profundă înainte de un restart. Nu știu, e posibil să apară pe domeniul ăsta profesional, financiar, anumite lucruri și situații neclare. Nu vă grăbiți. Nu vă grăbiți și încercați pe cât posibil, cel puțin pe plan profesional și financiar, să evitați deciziile astea luate în grabă. Cât privește relația voastră sentimentală, cei care vă aflați poate într-un cuplu, apare nevoia de spațiu, de a lua distanță. Poate nu neapărat că nu vă mai place,
cel de lângă voi, ci pur și simplu, poate că ăsta e felul vostru de a vă reîncărca. O să vedem ce ne spun și cărțile. Pe de altă parte, cei care sunteți singuri, să știți că puteți avea pe partea asta sentimentală parte de legături karmice. Legături karmice sau poate chiar destul de complicate. Cu comunicarea o să stați foarte bine, comunicarea, inteligența, așa că profitați din plin, mai ales în a doua jumătate a lunii mai. Și acum, haideți să vedem. Prima săptămână întreagă din luna mai, care începe pe 4 mai, avem Farfeca, o dezamăgire într-o anumită situație sau într-o anumită afacere, într-o anumită înțelegere pe care probabil ați făcut-o cu cineva și care brusc se poate întrerupe. E o dezamăgire. Toate informațiile care vi le dau, cel puțin cu acest oracol al frunzelor de ceai, se poate aplica pe orice domeniu al vieții, fie el profesional, financiar sau sentimental. Cea de-a doua săptămână avem butoiul. Simțiți că ceva parcă se pierde. Poate iubire, poate bani, poate reușite. Există o scurgere de informații, o scurgere, nu știu, de emoții. Există ceva se pierde. Simțiți voi că e sentimentul ăla că parcă nu mai e ca înainte. Că sunt bănuți, că sunt sentimente, ceva aici simțiți voi că nu merge cum ar trebui. Și nu e de mirare pentru că a treia săptămână avem pe cineva cu două fețe. Pe cineva care aparent sunt acolo lângă tine, păi nu te ajut eu, fratele meu, sora mea, nu te ajut eu. Și din păcate nu este așa, îmi cer scuze, dar imediat. Când vin mesaje de la copiii mei, sunt aici, trup și suflet, îmi cer mii de scuze. Deci, cum am mai spus, în a treia săptămână va ieși la suprafață, așa cum am văzut pe parcursul acestei luni, pot apărea situații de genul acesta în care să scoată la suprafață ceva ce a fost ascuns și voi o să vă dați seama de acest lucru, de cineva cu două fețe. Cea de-a patra săptămână, ultima de-al minteri din mai, avem o dezvoltare spirituală, o iluminare și un avertisment, o înțelegere mult mai mare, care pe voi vă poate ajuta să vă clarificați gândurile sau să clarificați anumite situații. Te crești și eu după ce îți dai seama de fapt că pisica blândă poate să zgârie și rău sau că are un anumit interes. Haideți să vedem care este energia voastră generală. Opa! Rezistență. Date sau poate numere importante pentru voi, dragilor, sunt 2, 5 sau 7 sau 25. Avem rezistență. Aș spune că, pe de o parte, această energie îmi vorbește de eliberare, de reflexie, de curățare. Pe de o parte ați vrea să vă eliberați de ceva, să curățați ceva în viața voastră, dar pe de altă parte aș spune că ori e o rezistență externă când ceva nu ți este de mai multe ori și tu tot încerci și tot încerci și probabil că este, cum să zic eu, nu este momentul acum, mai așteptați un pic.
mai așteptați un pic, pentru că dacă încercați să forțați lucrurile, pe cât le veți forța, pe atât nu o să vă iasă. Dat fiind că avem și o lună în descreștere, o fază lunară în descreștere, deci mai așteptați o perioadă. Sau mai avem o altă rezistență o rezistență internă. Când vreți să faceți ceva, dar nu o faceți din temirce motive pe care le găsiți. Și tot o amânați. Deci avem aceste două tipuri de rezistență care o să vă încerce, această energie care o să vă încerce în această lună mai. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Gemeni în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Bun. Începem cu partea profesională. Da. Nu e rău deloc. Chiar nu e rău deloc. Și aș spune că avem zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Să știți că e chiar o perioadă de gândire profundă, așa cum mi apare și astrologic la voi, înainte de un nou start sau un restart. Nu știu dacă voi aveți, poate, acum fiecare știe, dacă aveți ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau, cel puțin pe planul ăsta profesional, există anumite energii în aceste zodii. Nu este obligatoriu, fiind o lectură generală, dar eu îmi fac datoria să vă spun. Pot să vă zic că există o șansă foarte bună, pentru că la asul de bâte, să știți că mi-arată început nou activ pe partea asta a muncii, în care voi efectiv să o luați de la început cu ceva, cu activitate, cu un nou domeniu, cu un nou cu un nou loc. E un nou început foarte bun. E ceva ce voi poate că ați așteptat de ceva vreme și către care un scop profesional către care voi ați făcut așa pași mărunți, dar siguri. De ce? Pentru că acest cavaler de monede are această caracteristică. Este cel mai lent cavaler și totuși ne prezintă o muncă serioasă, disciplinată, constantă. Nu vor fi schimbări rapide, dar să știți că va exista un progres sigur. Orică veți reuși într-un final să găsiți un job stabil, orică acolo unde voi munciți în mod constant, începe să se dezvolte ceva solid sau pur și simplu un proiect care, în urma unei oferte foarte avantajoase, chiar primește oportunitatea de a merge înainte acest proiect. Posibil ca unii dintre voi să construiți ceva solid, ceva care avansează lent, dar sigur, să știți. Sigur. Și chiar aș putea să zic că și atitudinea voastră vis-a-vis de șef, vis-a-vis de colegi, de colaboratori, de asociați, va fi una foarte, foarte bună, foarte activă. Și să știți că e ceva de care chiar nu vă este teamă. E ceva neobișnuit care vine în viața voastră pe planul ăsta profesional.
Poate începeți un curs nou, poate învățați ceva complet diferit, colaborați cu oameni noi. Și aveți această mentalitate că, dom'le, chiar dacă nu știu cât, 100% cât de bine o să-mi fie, totuși sunteți dispuși să riscați și să profitați din plin de această energie sau de această ofertă importantă. Haideți să vedem pe plan financiar. Interesant, se repetă de 2 ori cifra 4, care ne vorbește de arhetipul constructorului, al muncitorului. Îl avem în același timp atât pe Saturn cât și pe Uranus. Avem în același timp responsabilitate, organizare, dar și lecții. Lecții de viață pe plan financiar. Dragii mei, sunteți cu acest 4 de spade, posibil să fi cheltuit ceva bănuți sau pe o problemă de sănătate. Sau, nu știu, să intrați așa într-o perioadă de ușoară stabilizare. Nu vorbim de câștiguri mari de bani, ci mai degrabă de mai multă organizare pe resursele pe care deja le aveți. Și eu aș spune că chiar aveți șansa să recuperați. Să recuperați poate o anumită sumă de bănuți. Sau să recuperați un anumit control, să zicem, al banilor după o perioadă destul de tensionată din punct de vedere financiar. Ce este foarte interesant aici că avem acest 10 de spade. Cum am spus, îl avem pe Saturn care vine cu lecții, mai ales pe planul ăsta financiar. Știi cum e cu tot pățitul priceput? E posibil să aveți o cheltuială neașteptată care nu o să vă prea convină. Că vă invită cineva, nu știu, la vreo nuntă, vreun botez și trebuie să dați bani și lucrul ăsta vă cam scoate din calculele voastre. Ar putea fi asta. Dar, de asemenea, ar mai putea fi și o mică dezamăgire. O mică dezamăgire vis-a-vis de un anumit proiect. Un anumit proiect la care voi aparent vă merge bine. Nu vă relaxați, dragilor, nu vă relaxați. Atunci când simțiți că lucrurile merg într-o direcție bună, nu vă pierdeți atenția, pentru că, într-adevăr, totuși 10 de spade poate vorbi și de posibile, mare atenție, posibile pierderi neașteptate, pe care, din păcate, sunt șanse să nu le puteți recupera. Nu vă culcați pe ureche. E, într-adevăr, văd că sunteți mai grijuli, să spunem așa, mai muncitori, mai vreți să vă creați o fundație solidă, să vă planificați din punctul ăsta de vedere financiar și chiar aveți șansa să obțineți niște bănuți importanți, dar nu vă relaxați, pentru că relaxarea duce la greșeli. Și aici pot veni și niște pierderi și din partea externă, de la persoane care, nu cum se spune în vorba proverbului, îți bagă cuțitul așa în spate fără să-ți dai seama. Așa că fiți totuși prezenți, aveți grijă. Da? Pentru că eu aș spune undeva pe la mijlocul lunii, e posibil să aveți o perioadă de stabilitate financiară, că primiți o primă tranșă de la ceva, dintr-un proiect, dintr-o economie, nu știu. Nu vă relaxați totuși, pentru că aici e posibil să neatenția să vă coste parale.
Haideți să mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, viața sentimentală pentru voi. Voi duceți o greutate în relația voastră. Sau greutatea cuplului vostru se pare că îl resimțiți. Anumite responsabilități, care pot fi responsabilități financiare și de altă natură, dar cu acest cavaler de bâte, mai ales cei care aveți și vreun ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, aș spune că eu nu știu cum să spun. Tocmai de aceea am văzut și pe plan astrologic apare această tendință, această distanțare în relații, această dorință de a fi un pic singuri. Acum nu știu dacă e la voi sau dacă e la partenerul vostru, dar aici mie mi-apare energia unei persoane doritoare de ceva nou. Doritoare de ceva nou. Că e ceva nou în relație, să faceți lucruri noi împreună sau nu. Pentru că am și un nou de monede pe de altă parte. Și asta mă vorbește de faptul că unul dintre voi își încearcă cel puțin să-și păstreze o anumită independență în relație. Să aibă parte de propriul spațiu. Da, nu știu, relația să nu fie bazată pe dependența unul de celălalt. Și este ceva tipic, dacă mă întrebați, pentru zodia voastră. Și nu o spun ca pe un afront, ci pur și simplu, asta este energia voastră. Voi sunteți curioși, voi sunteți doritori de nou, se poate conviețui cu voi, desigur, fără niciun fel de problemă, dar nu funcționați bine atunci când sunteți încorsetați. Atunci când vi se ia anumite libertăți, anumite drepturi. Așa că eu văd aici această energie de e prea mult, e prea dur și unul dintre voi are această tendință de a se distanța sau de a căuta cel puțin acea formă nouă de a acționa în incinta cuplului, de a face lucruri noi în așa fel încât, nu știu, să nu mai existe această apăsare, această greutate. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Nu știu dacă pe voi vă interesează cineva la distanță, voi dragilor care sunteți singurei, la distanță destul de mare de voi. Și încă un paradox, avem 6 care se repetă. Protectorul, cel care îngrijește, și Venus. Este o luna mai pentru voi, îmi cer scuze pentru cățelul meu dacă l-auziți lătrând, el nu este lângă mine, dar degeaba nu latră el, o să văd după ce termin lectura cu voi. Deci, avem zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Apare ideea asta de, cum să spun eu, aveți această energie de a atrage relații sau oameni empatice, care apreciază poate sensibilitatea voastră. E posibil ca în această lună să găsiți și persoane cu valori compatibile cu voi și să faceți chiar un drum la care să aveți chiar și succes cu acest 6 de bâte. În sensul în care să fiți apreciați, să fie mulțumiți de voi, poate să găsiți acel moment potrivit, poate să ieșiți în lume, să interacționați social, iar asta să vă crească șansele și mai mult de a obține o relație interesantă, cel puțin. Cum am mai spus, e posibil și astrologic am vorbit de acest lucru, să fie ceva karmic,
să simțiți o anumită conexiune cu această persoană pe care să nu vă puteți explica. Tocmai de aceea apare și tendința asta, trebuie să mă duc, trebuie să văd, simt că e acolo, e ceva. Bun, haideți să vedem și care e mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Gemene, luna mai. Care este mesajul important pentru voi? Interesant mesaj care spune așa: atunci când te blochezi în trecut, de fapt ai oprit să mai trăiești prezentul. Eliberează-te de orice răni vechi, de orice griji și de orice regrete. Începi să existi aici și acum. Iartă-te pe tine pentru ceea ce ai gândit sau ceea ce ai făcut greșit. Meriți acea liniște interioară, așa că dă-le drumul să plece. Este un mesaj profund pentru întreaga lună mai și este un îndemn, de fapt, de a nu ne agăța de ce a fost. Și să știți că trăim și la nivel general, global, trăim vremuri în care trebuie să fim aici, ancorați, în prezent, aici și acum. Să încercăm poate să ne iertăm atât pe noi, greșelile noastre, să nu ne mai judecăm atât de dur. Pentru că, de fapt, înțelepciunea vine din aceste greșeli sau și din aceste greșeli. Așa că da, lăsați ce este negativ și fiți pozitivi. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele generale pentru luna mai. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și nu pot încheia această lectură, sau cel puțin nu înainte de a le ura. Știu că ultima parte a lunii mai este în zodia voastră, așa că pentru toți cei născuți începând cu 21 mai, la mulți ani, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși, să aveți parte de o lună minunată și fie ca orice dorință pe care voi o aveți să devină realitate. Așa că cu aceste urări vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.